Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem de data asta nu un tutorial, ci un clip informativ în care o să-ți dau o super veste bună. Știu foarte bine că pe canalul meu s-au abonat și YouTuberi, nu numai oameni de rând, iar lor astăzi o să le dau o super veste. YouTube de astăzi ne lasă să facem live-uri de la 50 de abonați. Vă vine să credeți, de pe telefonul dumneavoastră mobil, da? Deci nu-ți mai trebuie browsere, să descarci nu știu ce aplicații sau să folosești calculatorul de astăzi. Dacă ai 50 de abonați, poți să faci live. O să și ți arăt. Deci noi sub 1000 de abonați putem să facem live de pe telefonul mobil. Hai să și îți arăt dacă, bineînțeles, distribui această informație la mai mulți YouTuberi, prieteni care știi foarte bine că și-ar dori să facă live-uri și nu pot. Haide să-ți și arăt acest lucru, da? Intri pe acest plus de jos și dai transmite live. Iar din momentul de față ai posibilitatea să transmiți live, dai începe. Poți crea un titlu, da? Îl pui pe public și dai înainte, da? O să pui o poză de miniatură și așa mai departe, da? Eu nu o să dau transmitere live, dar v-am arătat ca o dovadă că merge, ceea ce m-a bucurat și pe mine foarte mult să văd că YouTube-ul în sfârșit nu mai face diferențe între abonați, da? Adică până acum era diferențele astea între cei sub 1000 de abonați și cei peste 1000 de abonați, da? Dacă ți-a plăcut clipul, nu uita să dai un like, să te abonezi și să distribui mai departe. Cu voi a fost Marian de la Tutoriale Simple, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!